light it up and we smoke. Keep me high up off the ground. In a haze, in the crowd, we ain't ever coming down. Salutare tuturor, încă din Maramureș, de la Dom am plecat către explorare, să zicem așa, și nu avem foarte mult timp la dispoziție, așa că nu o să mergem la obiectivele cele mai cunoscute, cum ar fi Mocănița, Săpânța sau da. Memorialul de la Sighet. Exact, fiindcă sunt la distanțe destul de mari și trebuie măcar 2 zile, nu avem timpul ăsta acum, de data aceasta, și oricum sunt niște obiective foarte bine cunoscute, așa că încercăm să găsim zone mai puțin cunoscute și să facem un video de aici din Maramureș, un video autentic, marca Valize Vesele. Da. Unde suntem acum? Suntem la Moara lui Mecleș. Moara lui Mecleș se numește, uitați și acolo sus un indicator. Este o moară care datează din anii 1890, e o moară cu tradiție, dar haideți împreună să intrăm, să vedem ce descoperim aici. Intrarea de aici către moară se face pe un pod care traversează râul Iza, cred. O să aflăm. Bună ziua! Râul Iza e? Râul Iza. Mare acum, învolburat. Da, a plouat. Noi venim din Vișeu de mijloc, a plouat acolo sus. A plouat? Da, tare. E deschisă moara, nu? Astea colorate? Astea se pun pe pat, din lână de pe oi. Cum se numesc? Cergi. Cergi. Cergi? Da, Cergi. cergi. Așa se zic în limbajul nostru aici în Maramureș. Da, da, da. Ele sunt făcute în război. Am înțeles. E o țesătură. Și războiul e aici. Da. O țesătură în război făcute și prima dată când scoase din război e o țesătură simplă. Cergile. Ok. Da. Deci asta e țesătura simplă. Se pune în vâltoare 24 de ore. Ea se împupășează, se strânge, să nu se mai cunoască finul ăsta, să îngroașe. Da, da, da. Deci Da, de la... aici e- Asta e rolul vâltorii. Da. Să-l facă mai pufos, Da, mai... exact. Aici e nu război cu niște preșuri. Pe din lână, niște preșuri. Ăsta e războiul cu care faceți Sigur. preșurile. Da. Și dumneavoastră faceți? Eu. Da? Doar dumneavoastră? Da. De câți ani? Noi de când... De mult. De mult, de mult. De mult, de mult. Da. De mult. Moara Noi din ce an e? Moara din 1907. 1907. Noi suntem a treia generație. Comunistul, rostului, părinții și noi. Wow. Da. Da, deci aici e o moară veche din anii 1907. Sunt 2 pietre, cad boabele acolo, o piatră e fixă și una e mobilă. Și așa se face făina. Noi putem să faci, să o reglăm, să facem cât de finuță, Da. să apropiem pietrele, să distanțiem, să facem mai... Deci dimensiunea făinii se poate regla. Da. Cât să fie mai fină, mai mare, pentru animale, consumul omului. Aici se prelucrează lâna și ne spunea doamna că tot cu ajutorul apei. Lâna de pe oaie tunsă, spălată, uscată. Prima fază, leagăn se numește, o scalmână. O scalmână. Asta așa poartă apa și o face pufantă așa, scălbânată. Așa, da. O punem aici, până stambul ăștia se duce. Și se o face plată. O face frumos pe un tambur mare și noi o rulăm Pe... caier. Așa, așa este. Și Pus. se pune pe furcă și pe pus se face. Și asta e tot procesul. Asta e procedura așa. Apoi urmează împletitul sau la război. Da. Depinde pentru ce se folosește. Exact, da. Da. Și aveți comenzi? Pentru, nu știu, pentru Nu, să ne- covoare? Mai noastre le facem noi pentru noi. La noi vine lumea și de pe alte zone, că nu sunt mașini de lână, veracuri de lână. Noi le facem lâna tot așa, caiere și fiecare își lucrează Lâna mai gospodina, departe. da, mai departe. Am Cu înțeles. cergile tot așa vin și ele le țăs, noi le facem la apă, Da, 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 da. da. și le ridică iar. E singura Da, da. vâltoare din zonă, Cam de aici, din Maramureș. nu știm, mai, poate că mai sunt, le-au distrus mult și apele. Deci dacă ajungeți în Maramureș, vă recomandăm cu drag Moara lui Mecleș. E un loc care nu e foarte mult promovat, despre care nu se știu foarte multe informații, dar vă asigur că un tur aici cu proprietarii și, nu știu,
Da, cu doamna sau Exact. cu domnul, că ei fac tururi, Până la urmă, ori soția, ori soț. ascultarea poveștilor se merită. Da, chiar merită. Da. Felicitări proprietarilor că au dus tradiția mai departe și noi, cei mai tineri, avem șansa să vedem ce se întâmpla după anii 1907, vă dați seama, din 1907 are 113 ani. Wow! Da, chiar suntem Impresionant, recunoscători da. că am reușit să ajungem și aici. Ne vedem imediat dintr-o nouă locație. Următorul obiectiv pe lista noastră de astăzi este Muzeul Țărâncii Române din localitatea Dragomirești. Haideți să îl vizităm împreună și să aflăm istoria acestui loc. A doilea intrare e un grup de femei lângă un legănuț. La noi un obicei, la botez măr numai femeile. Bărbații stau acasă cu copiii, cu animalele, decât ce cherașă îți bărbați între femei. Aici la poartă îi pomul vieță, îi soarele, colacul, Sfânta Treime și fagurile de miere. Gardul îi împletit în sticul grâului și făcut de nuiale de alun. O să vedeți troița îi închinată femeii. Îi cuvioasa Teodora, Parascheva, Fecioara Maria, îi soarele, luna, porumbelul, îi Muzeul Țărânci, Muzeul Femei închinat femeii. Ce vedeți aici, îi pus cu curgalău. Când întorci, faci un zgomot. Și așa-i făcut o piesă, dacă iei din el, se desface tot. Are o legendă fusul. Se făcea șezătoare. Seara vinea feciorii la fete în șezătoare. Când pleca feciorul acasă, trebuia fata să-l conducă până în tindă. Nu se saruta nimeni în casă, decât în tindă. La fată nu i-a fost drag de fecior, nu l-a condus. O venit a doilea seară, tot așa, nu l-a condus. S-a gândit el cu ce să-i atragă atenția. Când a venit a treilea seară, i-a adus un fus cu țurgalău. Ce măreață o fost fata când i l-a dat, nimeni în șezătoare nu a primit așa ceva. Dar i-a zis feciorul, când i-a dat fusul, atunci să se despartă ei, când s-a desface fusul. O piesă, dacă iei din el, se desface tot, dacă are piesa. La fată i-a dat de gândit, s-a uitat la fus, nu știu să-l desfacă, nu afla piesa. Până la capăt i-a fost drag, și de fecior, dar și de fus. Au rămas împreună. Niciodată nu s-o desfacut nici fusul, dar nici ei nu s-o despărțit, bater că în viață. Au avut urcușuri, coborâșuri, ei tot împreună au rămas. Vedeți ce băiat inteligent? Cu ce și-o cucerit fata. Nu toate lucrurile se pot cumpăra cu bani. Sculpturi avem de femei, prima e o bătrână, a doilea e o bătrânică cu un copil în cârcă, una culege flori, una se roagă, asta toarce și mama cu copii. Avem fată de măritat când e la roșie sus, cu cât sunt mai multe oale, cu atâta fata e mai bogată și are zestre mai multă. După ce se mărită fata, se iau la roșie jos, rămân vasă la ierisit, o să vedeți că nu-s dulapuri. N-avei unde să le pui, de aici le foloseai la mâncare. Casa îi din 1720. O fost locuită până după Revoluție, așa cum vedeți, o stat stăpâna casei. După moartea stăpânei s-a renovat și s-a deschis muzeul. Și stăpâna casei o fost fată nemăritată, o muri la 74 de ani, așa că ne-a rămas oala roșie sus. Nu a fost femeie hâdă, stăpâna casei, dar nu s-a născut bărbatul ei. Asta a fost stăpâna casei, domnul fondatorul muzeului Nicoară Chemnici. Aici cum lucrăm noi la război de țesut. Asta e cânepa. Cânepa după ce ai cules-o, ai pus-o la baltă. Ai lăsat-o în baltă 3-4 săptămâni, noi zicem la toptit. Ai scos-o de acolo, ai spălat-o, ai uscat-o și ai dat-o în meliță ca să-i ptice tulpina. Noi zicem pozderile. Oricum rămânea pozderii mai mănânțele, se dă în ragilă, să alege câlță, trasurile și fuiorul. Se toarce, să face scul paraștitor, punem sculul pe vârtelniță, facem dem, aici câte parete surzoile. Le desfaci, urzăști ara, sirle astea,
să ne vedea teara, să dă în iță, să dă în spate. Asta e sucala cu care faci țări, pui țădea în suveică și să țesă. Eu aici nu lucrez cu suveica, că e cu model. Ce cu model nu se poate lucra cu suveica decât cu mâna. Vă închipuiți ce greu era la o mamă când avea câte 8 și 10 copii. Numai câte un rând de haine să faci la fiecare, n-aveau mai mult. Un rând de toate zile și un rând de sărbători. Când avea mama câte 4-5 fete să le poți mărita dacă nu dai zestre. Fără de mici își punea mama copilele să toarcă. De le da câlță să se învețe, după ce fuiorul, după ce lâna, și-ai prins umăr la umăr cu mama. Era foarte greu pentru mamă. Mama torcea, mama țesea, mama croie hainele, mama le cosea cu mâna. Îți pare bine când aveai câte un costum de haine noi. Norocosul era fratele mai mare cu sora mai mare, ei aveau haine noi. Ție ce-ți rămânea de la ei? Rar când se nimerea că aveai și tu câte un costum de haine noi, te bucurai de ele. Nu zice că nu-ți de firmă, o firma lui mama, ce mai puternică, care e și în ziua de astăzi și tot ce o să vedeți în muzeu, e făcut la războiul de țesut. Aceea-i purtat ce ți-ai făcut tu cu mâna ta, aceea-i mâncat ce ți-ai crescut tu în curtea ta, dar ai purtat sănătos, ai mâncat. Ce vedeți aici îți măști de drag, drace înainte cu clopătile, fac zgomot, alai înapoi al lor colindând, vă închipuiți. 22 de voci de bărbați, ce frumos colindă. Chiar dacă ai ceva, simți că e seara de Crăciun. Sâmblă cu steaua de Crăciun. Și aici stăte obiceiurile noastre de peste an. Colacul mirilor. Mie cum să pun pe mea să-l anunț. Stolnic de Crăciun de anul nou. Nu mănânci tită ce mănânci în toate zile. Așa facem Pasca de Paști, cozonacul. Când moare cineva să dă la preot prescuri, colacei la oameni, puptii la coptii. De făcut pireu de cartofi, era coptii mulți, unul-i curățea, unul-i farma, minte, naș, era gata mâncarea, se face și ptita cu cartofi. Oale la sarmale, barbânță la lapte, la brânză, cofă la lapte, putinei de făcut unt, o cană, 3 kg. Bătrâne notă sta pe cantar să-ți măsoare. Ți-o dat o cană de farină, 3 kg. Covată în ce frămânstita, fund pentru coleașă. Ciupă în ce ciupa ei copilul mic, adică vănuț în ce să face baie la copii. Ați intrat într-o casă de oameni de gazdă, rare că să avea camară. Când ai avut camară, trebuia să ai ce să ții în camară. Mâncare de bază e laptele, brânza, berbință cu lapte, cu brânză se punea în camară aici sus. Cârnață slanina, cantariu cu ce cantarei, ciubăr în ce spalai haine, ce vedeți aici, îi toc la slatină, vasul în care aduceai apă sărată de la ognă. Ăsta îl puneai pe cal, ăsta de-a umăr, 3 km la deal, noi și-amu aducem de acolo. Este spete la războiul de țesut, coveți în ce frământai tita, jug la boi, jug pentru o vacă, sâta cu care cerneai farina, vana în care te spalai și acolo sus stă cârnață și slanina. Dar ați venit târziu, s-o gata tăți. A fost focul mic. Bună ziua! Pragurile sunt înalte, ca să nu vină frigul și să nu iasă copii afară. Până la 3 ani nu putea tre pragul. Cine avea vreme de ei tătă ziua. Îi lasai pe jos, tu-ți vedeai de treburi la animale. Unde să coace ptita? Asta mare, cu o ciorbă cu cetrajarul, lopata cu care bași ptita în cuptori. Multe vasă-ți rămasă și de la stăpâna casei. Aiesta e străcuratoriu, aiesta e ticla zău, pa cuptiori, dornea coptii, că nu-i numă un pat. Se dornea așa roată pe lăiți. Lăițele dintr-o singură bârnă zbagate în perete. Când s-o fac cu casa, s-o făcut deodată cu laița. Nu au picioare de sprijin. Era mai problemă cu dornitul iarna. Vara era mai ușor, dormia în podul grajdului, în șopru, în captiță. Cine nimerea pe cuptiori era fericit că era cald. Asta e ruda, îi zestrea la o fată când se mărita. La început de drum ți-o da mama, să te poți descurca. Până ai pus tu câine, până ai tors, până ai țăsut, tu te-ai folosit cu ce ți-o da măta. Nu ți-o da măta nimic, n-ai avut nici cu ce așterne un pat.
N-ai avut nici de unde le cumpăra, dar nici bani pe ce. Cerga să pune papat, lepedeu e cearceaful, dar să-și traistă cum purtăm noi. Țolurile să pun la parete, fațoi față de masă și perini. Când ai avut 4-5 fete, odinit, ai făcut lucru. Ai avut de lucru una într-una, te te-ai tors și ai îndrugat. Este costumul nostru de Dragommirești, fiecare comună are costumul ei, nu trebuia să o întrebi de unde ești. După haine, noi ne-am cunoscut care din ce comună suntem. Nici într-o comună nu te întâlnești cu culorile la zadii. Nici într-o comună nu te întâlnești cu modelul la teptat, la cameașă. Primul costum e săcel. Zadea e roșu închis, dungele mai mici. A doilea e săliște. Vedeți? Cameașa de săliște și teptariul de săliște. Și borșa, cu totul diferit. Așa arată o mireasă odată în viață. Ai voie să intri cu cunună, mirile cu steag în biserică. Nu ți-e reușită căsătoria? A doilea oară nu mai mergi cu cunună cu steag. Se întâmplă și de astea. Dar te duci îmbrăcată normal. La noi nu mere nimeni. A doilea oară îmbrăcată în mireasă. Ăsta e fustul care l-ați văzut afară, fustul cu țurgalău. De ce vedeți aici pe cunuma de mână? Numai haine la coptii, vara din câine pe iarna din lână. Ai fost într-una muncă. Vedeți scauna asta de aici. Îl legai acolo de laiță. Puneai copilul în scaun, îi puneai să mănânce aici la copil, știai că nu mere copilul la foc, știai că nu vine la ăsta la alt să-l dai jos din leagăn, până mulgeai, până hrăneai, până adapai, copilul ședea în scaun. Că-ți dera câte un tic, avea glas, avea voce bună. De două iar n-ai fric să nu îngheață, să împacau. Și copilul și dițelul, câteodată era și mielul și purcelul, dacă nu-l bagai în casă, îngheța. Ăștia da sage ce vedeți pe ușă. Se pune cât înainte și înapoi, mai ușor de dus. Asta-i traistă și tașcuță cu ce merea copii la școală, la colindă, de unde ghiozdanie. Ce ți-o da mama ce ai purtat? Îți pare bine când aveai câte o tașcuță nouă, trebuia mama din val să strici o traistă. Jos îi lut cu baligă de vacă. Nu pui baligă, nu ține. Să farmătă, să punea și de cal. Dar bărbații noștri erau mai mult plecați cu căi la pădure. Ce-ai folosit cu ce ai avut cu vaca? Asta e o cură ce le proteja spatele la bărbați. Lucrau la radica de lemne, își încingea curaua și apoi radica. Aici își punea cuțitul, țiglările, bani, dacă îi aveau de unde din pădure. Nu vedeți? Așa cum vedeți, o sta stăpâna casei. Nu a avut curent. După moartea stăpânei s-a renovat casa, s-a instalat curentul, o fă la lampă. Asta a fost vizita la Muzeul Țărâncii Române. Pentru mine a fost cea mai mare surpriză din tot ce am vizitat până acum. Doamna Maria, cea care ne-a fost ghid, a fost senzațională. Deci Da. a transmis așa o emoție care, nu știu, sper să ajungă și la voi. Tot turul acesta a fost ghidat, doamna a vorbit în continuu, ne-a explicat, iar la final ne-a întrebat dacă ceva nu e clar, Dacă avem alte să cerem întrebări sau lămuriri. Da, foarte. Felicitări doamnei Maria de aici, de la Muzeul Țărâncii Române, din localitatea Dragommirești. Da. E cea mai, nu știu, cea mai bună decizie pe care am luat-o astăzi, să venim aici. Chiar dacă ajungeți în zonă, ar fi păcat să nu treceți. Biletul este 4 lei de persoană, deci nu e o sumă atât de Și aici, importantă. E pur și simplu ca un... ca o donație. Da. Și aici intri așa în atmosfera locului și în tradiții, obiceiuri și cum era odată. Foarte, foarte frumos. Mi-a plăcut mult. Foarte mult, foarte mult. Și Mi-am aproape luat de un moara. suvenir. Mi-am luat o brățară și ăsta e un colier. Coliere? Da, Oh. dar sunt lucrate manual și sunt specifice. Cât, mai știi zonei. cât ai dat? Am dat 13 lei Pe amândouă. Pe amândouă. Da. Da. Și e foarte aproape de moara lui Mecleș, aproximativ 15 minute am făcut. Deci vă recomandăm, dacă ajungeți aici în Maramureș, să vizitați și Muzeul Țărâncii din Dragommirești. Neapărat. Ce faci, Andreea?
Vreau să merg într-un loc în care am mai fost recunosc, dar mai vreau să merg o dată. Ce zici, ne lasă vremea? Sper. Vrem să urcăm sus la cascada cailor. Și Urcăm cu telescaunul. cam picură, am prins ploaie pe drum, dar încercăm, ne riscăm. Avem pelerina la noi în caz de ceva. Da. Și am luat Chiurtaș. un chiurtor să ne încărcăm bateriile până sus. Am plătit pe el 15 lei, chiar de aici de jos, de sub telescaun, în spatele meu. Iar clădirea telescaunului e cea galbenă. Mergem, ne luăm bilete, luăm dus întors neapărat, nu coborâm pe jos. Luăm bilete și ne vedem direct din telescaun. Gata, ne-am îmbarcat, suntem aici în telescaunul din Borșa. Da. Am plătit pentru o călătorie dus întors 30 de lei de persoană. Cred că așa e și la Vatra Dornei. Nu mai știu, cred că Da, și la Vatra Dornei, dacă nu greșesc, tot 30 de lei de persoană, dus întors. Și cred că facem cam 20 de minute, jumătate de oră. Ne Văd că e ceva mai senin acolo sus, poate avem noroc. Oh, așa e frumos. Să nu ne prindă ploaia, fiindcă vrem să luăm și niște cadre din aer. Da, Vrem vrem să să putem. vă arătăm cascada cailor mai de la înălțime, așa. Da? Ne punem pe mâncat chiurtoșul ăsta și ne vedem direct de acolo, sus de tot. Andreea, ești veselă? Cea mai veselă. Subscribe valize vesele. Neapărat. Am înghețat. Da, am ajuns sus, am urcat cu telescaunul, 20 minute a fost drumul și am venit direct pe traseul care duce către cascada cailor. Poarta de intrare în spatele meu. O să avem de mers 40 de minute pe jos până acolo, așa că ar trebui să ne punem în mișcare până ne prinde ploaia. Ești de acord? Da, neapărat. Hai. Mai avem mult și ajungem și aici, chiar înainte de cascadă, i-am amenajat un izvor și un spațiu de odihnă. Da, Se aude apa. se aude apa. În câteva minute ajungem. Acolo e cascada cailor, dar o să ne apropiem mai mult, nu? Hai. Oh, ce Ești frumoasă. fascinat? Văd că nu te uiți deloc la mine. Foarte frumoasă. Ești frumoasă. Ultima dată când am fost, nu avea așa mare debit de apă, era mai uscată, firul de apă era mai subțire un pic. Dar acum e mult mai impresionant. Din înălțimile muntelui, pe un versant foarte abrupt a rezervației Piatra Rea, se aruncă năvalnic înspre vale un șuvoi de apă cristalină, dând naștere uneia dintre cele mai frumoase și mai mari cascade din munții Carpați, cascada cailor. Legenda spune că pajiștile de pe muntele Piatra Rea erau pășunate în trecut de stave, adică herghelii de cai. De primăvara și până toamna târziu, în locurile acelea era raiul cailor. Liniștea lor nu era tulburată decât de urs. Acesta însă nu avea nicio șansă în câmp deschis în fața unei herghelii de cai. Ca să-i poată prinde, a ales să-i gonească spre locurile prăpăstioase ale muntelui, unde nu mai aveau de ales decât să se azvârle în hăuri și astfel devenea o pradă sigură. Într-o noapte de smoală, pe o ploaie năprasnică, ursul și-a încercat din nou norocul. Caii stăteau adunați la un loc, speriați de fulgerele care brăzdau cerul și tunetele care făceau să răsune muntele. Luați prin surprindere de atacul ursului, s-au aruncat spre vale în speranța că vor scăpa, însă, în noaptea neagră, nevăzând calea, au apucat-o într-o direcție greșită și au căzut cu toții pe râpa cascadei. Se spune că în acea noapte, fiara s-a ales cu o captură de vreo 15-16 cai. Evenimentul a rămas în memoria comunității, iar locurile au căpătat nume. Cascada e a cailor, muntele e muntele cailor, circul glaciar se cheamă podul cailor, iar pâriașul se numește izvorul cailor. Toate sunt ale cailor. Asta a fost experiența noastră aici în Maramureș. Mai scurtă, dar Da. chiar drăguță. Am făcut totul în câteva ore, ați văzut. Am fost la Moara lui Mecleș, apoi la Muzeul Țărâncii Române. din Dragomirești și apoi ne-am îndreptat către Cascada Cailor. O experiență foarte, foarte frumoasă. Vă recomandăm să vizitați dacă ajungeți aici în Maramureș. Pentru noi deja este a doua oară și a avut același efect asupra noastră, adică ne-a plăcut tare mult, nu? Da, sincer, am văzut cascade în Bali, dar nu se compară cu asta. E cea mai frumoasă. Da. Noi vă mulțumim tuturor pentru că susțineți acest proiect Valize Vesele. Mulțumim că vă uitați la noi, mulțumim pentru comentarii. Mulțumim pentru share-uri. Da, sigur. Până data viitoare, noi vă salutăm. Noi suntem Vlad și Andreea sau Valize Vesele. Aveți grijă de voi și nu uitați, fiți întotdeauna Cei mai veseli! Pa, pa! We